Bună seara, dragii mei, și bine ați revenit la Frontierele Minții, o emisiune de cultură și civilizație. Este a 19-a ediție. M-am gândit să vă fac o mică surpriză, înainte de o poate mai mare surpriză, ediția a 20-a, și m-am gândit să vă propun o temă foarte, foarte interesantă, și anume tinerii și meseria de golan. Și vreau să realizez pentru voi o ediție care să vă contrarieze, să vă bucure, să vă supere în același timp, să vă mulțumească și să vă nemulțumească, astfel încât să nu o uitați mult timp de acum încolo. Pentru acestea l-am adus în platoul nostru pe Dan Pavel, realizator de emisiuni la Radio France Internațional. Îi spunem lui Dan Pavel, bună seara și bine ai venit! Bună seara și bine te-am găsit, Alexandru. Mulțumesc foarte mult pentru invitație și te felicit pentru această idee cu totul specială, dacă putem să spunem așa, în această anume perioadă a anului, în acest anume context. Este foarte bine ales. Sigur că da. Sunt mai multe idei pe care vreau să le surprindem în ediția noastră, mai multe puncte de vedere despre această tematică largă, tinerii și meseria de golan. Să începem, domnul Pavel, cu o imagine de ansamblu. Ce este tinerețea? De unde aceste idealuri, de unde această frământată energie și un pic de haos în gândirea tinerilor din ziua de azi și nu numai? Foarte interesantă angulația, pentru că avem un mare român, un mare profesor, Florin Munteanu, care are o teorie a haosului foarte interesantă și căreia, de fapt, tinerețea îi se potrivește cel mai bine. Dincolo de mișcarea browniană, firească, specifică, o emulație întreagă, o efervescență la nivelul vârstei, și când spunem vârstă trebuie să ne gândim, Uniunea Europeană a fixat pragul de tânăr până la 30 de ani. În scriptele Uniunii din care facem parte, mai târziu de 30 de ani, deci excelența dumneavoastră și eu însumi și mulți din privitorii emisiunii în această seară, nu mai sunt tineri. Ei bine, dincolo de ce spun niște birocrați la Bruxelles, rămâne evident o stare de spirit, rămâne un continuum care nu are nicio legătură cu plasarea spațiotemporală. Ne aducem aminte că în basmele românești tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte e piatra de temelie, piatra din capul unghiului întregii lume a lui Petre Ispirescu. Ca și celebra povestire de Mircea Eliade, după acest basm intitulată Tinerețe fără de tinerețe, iar și ea vine și în spațiul acesta. Și se multiplică. Deci, ca tinerețe, ca un zoom out, așa, ce înseamnă de fapt conceptul de tânăr, este acea vârstă de aur, să spunem, la care continui să te simți nemuritor, la care nu te atinge mai nimic, nu? Ca la 20 de ani, fără griji, spuneau băieții ăștia de la Voltaj acum 14-15 ani, fără griji și mai era ceva, dar așa, am uitat. Și fără bani. Au trecut ani și am uitat. Rămâne starea de spirit care, ca să facem așa un pic un zoom in de data asta, ne apropiem de miez, și care poate produce detonații de răsunet la nivelul unei inginerii sociale. Eu însumi, și știți foarte bine, ați invitat un fost golan, dacă pot să spun așa, fost lider de studenți, acum o viață, iată, apropo de... Când vorbim despre tinerețe la nivel metafizic, suntem fabuloși. Când vorbim despre tinerețea noastră, evident, e foarte de mult, suntem niște Dalai Lama. Long time ago. Da, exact. Acum 15-16 ani am fost liderul studenților din România, unul dintre. Am încercat să schimb în piața Universității și în piața Victoriei niște guverne. N-a ieșit, sigur, de fiecare dată, însă au ieșit oameni în stradă, să spunem așa. Am văzut emulația și presiunea străzii. Generația de dinaintea noastră făcuse cu siguranță, știm, aveam 13 ani la Revoluție, cred că suntem tot în aceeași zonă, am fost cumva un participant de pe margine aici în București la ceea ce s-a numit Revoluția Română, partea ei vizibilă, partea de stradă. Iar acum, să ne uităm pe o axă spațio-temporală la, iată, săptămâna trecută, am fost chiar un observator cu totul departe de povestea asta, pentru că trebuie să confesez, să mărturisesc că acum și aici nu am cont de Facebook, deci nu exist, nu? În termenii generației. Să nu divagăm chiar atât de mult, să nu tragem o concluzie chiar atât de plică. Nu, asta mi se spune de la generația care are, adică nu se poate. Nu? Am discut cu
cu tineri de 19-20 de ani care au un șoc cultural, că nu pot să nu am așa ceva. Exact. E bine, deci iată, asta ca să mă pun cumva pe radarul întrebării dumneavoastră unde și cum m-am plasat. Revoluție, vremea ligilor studențești și această cea mai recentă, că nu va fi ultima, explozie socială care schimbă din rărunchi societatea românească. Cred că suntem într-o fază de schimbare. Într-o fază de transformare. Apropo de acest Facebook, cât de mult definește astăzi această tinerime a noastră și a Europei internetul și facilitățile lui? E o identificare între tânăr și folosirea Facebook-ului, Google-ului și mai departe? Acum trebuie spus că deși nu folosesc, însă strict cont de Facebook, sunt un împătimit, ceea ce americanii numesc în tehnologie early adopter. Adică din vremurile de mai vechi am avut un telefon mobil, internetul a fost, cred că am avut cont de e-mail, am un cont pe yahoo.it. Deci Italia, e făcut acum 15 ani când mă tot plimbam pe acolo. Am fost un early adopter. Mă uit la fenomenologia internetului în special și a social media, în special din perspectiva business-ului, al lumii business-ului, a antreprenoriatului. Impactul este limpede că e uriaș. Spuneam mai devreme cât de mult se identifică complet și total și nu doar tinerii stand-alone, așa ca în diverse stadii de pregătire, dar și ca partea unor, ca angajați, ca tineri young urban professionals, Partea unor multinaționale, antreprenori tineri, adică realmente, dacă nu ești acolo, nu există. Și asta o aflu, evoc din nou pe profesorul de probleme complexe și teoria haosului Florin Munteanu, care la 60 și ceva de ani are o suită de conturi Facebook, Google, Gmail, Google+, la fel ca foarte mulți oameni din sfera înaltă academică, am constatat cu surprindere, care diseminează informația, își validează opiniile. Adică e mai mult decât o simplă poveste cum a plecat de la Zuckerberg încoace. Hai să vezi ce mai fac prietenii tăi de acum 20 de ani. Apoi a evoluat până la o formă de prietenie. Ți-aduce aminte? Nu, că putem să intrăm pe direct. Pe vremea noastră, ca să spun așa, se cerea prietenia. E fabulos. În București, 80ist în special, un el îi cerea prietenia unei ei. Eventual direct sau nu, sau pe intermediar. Intermediar, aveam și mesageri. Da. Ei bine, iată cum într-o buclă din asta de timp, acum se cere, nu? To be friend. Este totuși interesant cum explodează aceste instrumente pe care astăzi tinerii le folosesc cu atâta dexteritate. Nu mai puțin de acum nici 40 de ani apărea McDonald's-ul în Statele Unite și astăzi practic nu putem să ne imaginăm lumea capitalistă fără Mac. Facebook-ul nu este probabil cum își imaginează sau cum în subconștient unora e dintotdeauna. Nu, e de câțiva... Absolut, da? Nu știu dacă are o decadă. Exact. Abia s-a listat acum un an, apropo de business, și au avut o listare întâi eșuată, apoi una relativ de succes, adică e un business foarte tânăr dacă te uiți că da, și cu o explozie foarte mare. De asemenea, internetul pe sistemul ăsta american, cu server unic și așa mai departe, nu este de foarte mult timp, adică dinainte de Revoluție cu puțin timp, pentru că însuși calculatorul și tot sistemul cibernetic aparține perioadei post-război, construit pe filozofia creierului uman și a gândirii umane, care este a grecilor antici, practic, pe sistemul aristotelic al logicii binare. Intrăm pe teritoriul... Ne întoarcem. Da. Deci lucrurile acestea care practic colorează atât de puternic astăzi viața tânărului sunt lucruri recente, aspecte care au apărut în lume recent și care par așa ca fiind dintotdeauna. Întorcându-ne însă la discuția noastră, hai să vedem un pic ce a însemnat meseria de golan, ce a însemnat să fii golan în anii 80 pe timpul lui Ceaușescu, la Revoluție, anii 90 de trecere și de regăsire și astăzi.
E foarte, foarte interesantă grila pe care o propui aici, pentru că, cel puțin pentru noi, și când spun noi, mă uit nu doar la români, ci la un spațiu sociocultural mai amplu, al vechii sau, în final, mai noi Europe. Eu nu sunt foarte happy cu vechea și noua Europa. De ce ar fi mai veche Franța și Germania decât plăcuțele de la Hamangia sau gânditorul de la Hamangia sau plăcuțele de la Tărtăria? Este o altă discuție și sigur ar face subiectul unei alte emisiuni. Însă, aceasta, să spunem, din punct de vedere politic Europa, în această nouă Europa, în anii 80, să ai părul lung, să asculți Led Zeppelin, să porți jeans, în cazul în care reușeai, hai să zicem că în 80 era ok, dar early 70s te puteai fi luat de pe stradă. În București, în anul 70, tatăl meu a fost luat la o secție de miliție și s-au tăiat pantalonii jeans, pentru că erau, evident, burghezi și o întreagă altă poveste. Aia însemna să fii golan. Ceea ce numesc copiii astăzi hipsteri, la nivel de non-mainstream, la nivel de controversă, ceea ce, cum bine știi, cam toate marile curente ale artei, de orice tip ar fi, de la plastică la artă literară, au avut și contestatari. Ăsta a fost golanul inițial. A fost de la Solidaritatea lui Valența, că uite, a fost ieri în țară Valența, apropo de o buclă care se închide, până la muzica pe care o ascultau, filmele, acele filme la video pe care se urmăreau așa în clandestin, artele marțiale dădeau golani. Foarte importantă privirea și către zona aceea, pentru că nu făceau arte marțiale, de exemplu, în România decât cadrele MAI și și Departamentul Securității Statului, DSS-ului. Ei bine, în cartiere, golănașii, deci ăia adevărați, care ulterior urmau să devină interlopii după peste anii 90. Și se dea acel după blocuri suntem noi. Da, exact, la sfârșitul anului 90, erau cei care asigurau o formă de frondă foarte, foarte interesantă, pentru că era până la urmă, ai spune, ok, bine, erau ceea ce huligani au fost, sunt și vor fi. E bine, era o formă de frondă, mai ales în România anilor cenușiului deceniul 80, care făcea un rapel la libertate. Se discuta clar despre libertate, sau să spunem, se revendicau de la libertate. Foarte mulți din 1989, în special la baricada de la Inter, trebuie precizat, 21 decembrie 1989, începând cu orele 5 după amiază, s-a întâmplat să trec, să fiu și eu pe acolo un bystander, un tip un copil, un film adolescent pe trotuar, și am văzut ce oameni luau scaune de la restaurantul Dunărea, da? Pentru cei care știu în zonă, acum e un sexy club, iată evoluția, și restaurantul Pescaru, luau mese și scaune, ăia le dădeau de bunăvoie și făceau celebra baricadă din mijlocul bulevardului de la Intercontinental. Roman a venit destul de târziu cu plovărului roșu acolo. A venit târziu, a stat puțin, a plecat. La ora de vizită de lucru. 2-3 noaptea, miliția lui Ceaușescu și corpul de gardă a Ministerului Apărării Naționale i-au spulberat pe cei de la baricadă. Dimineața, spălându-se șoseaua de sânge acolo. Am văzut și asta. Deci 21 decembrie spre 22. Deci golanii au făcut asta. Golanii în sensul de oameni din cartiere, fără ocupație, cum era atunci, erai golan, clar, trebuia să ai ocupație, trebuia să ai o școală. Deci iată o altă formă de golani care făceau cumva trecerea. Alți golani absolut minunați sunt, desigur, cei de la mineriada din 13, 14, 15 iunie 1990. Sunt Valisterian, Dumnezeu să-l ierte, Cristi Pațurcă, ăștia au fost barzii, cântăreții acelei. Ce nume, da. Maria Munteanu, liderul studenților la care s-a revendicat generația mea de Liga Studenților, sunt cei care n-au acceptat, ca să reamintim, votul din Duminica Orbului, că în mai 1990 s-a votat covârșitor cu Ion Iliescu, iată cum s-a votat acum în diaspora cu Claus Iohannis. Arhetipal e cam aceeași mișcare. Da, arhetipal e aceeași mișcare, exact. N-au acceptat acel vot și nu au vrut să se dea plecați. Practic erau corturi puse în fața Teatrului Național și Intercontinentalului. Ăștia au fost mai bine golan decât comunist, mai bine huligan decât activist, adică sloganurile care au făcut ulterior istorie.
au fost pulberați în seara zilei de 14 iunie și ziua de 15 iunie. E foarte interesant de precizat, ca să nu lungesc foarte mult. Există un loc în București în care hoardele de mineri dezlănțuiți, foste cadre ale DSS, Direcția Securității Statului, oameni din mină, brute, abrutizați, au bine fost conduși. foarte bine Au coordonați. fost oameni din mine. Da, A fost foarte important cine i-a coordonat. Da, coordonați foarte bine. Au fost opriți în cartierul Rahova, zona Sebastian, Zețari, acolo unde Apașii, după cum știm, Apașii locului, au avut, să spunem așa, stamina, nu au avut ceea ce e nevoie ca să face diferența între lei și miei și au oprit avansul și jaful pe care, iată, istoria recentă nu-l consemnează din păcate, pe care îl făceau în diverse cartiere. Au suferit Balta Albă, bercenii, militari. E bine, acolo însă au fost opriți de golanii de cartier. Nimeni alții decât golanii, care ăștia nu se mai revendicau de la nicio piață, ci pur și simplu nu înțelegeau de ce ceilalți, o chestie tribală până la urmă. Ce-au cu zona mea? Ce-au cu mine, mergeți la voi în Valea Jiului. Adică exista și acest, așa, ca o notă de subsol a discuției noastre. Deci, iată, golanii anilor 90. Și astăzi? Golanii de astăzi sunt interesanți, că nu sunt disimulați. Golanii de astăzi sunt, da, e greu de spus. Până la urmă s-au încasat bastoane la Torino și la Paris, după cum am văzut pe agențiile de presă. Acum, sigur, e greu de spus ce s-a întâmplat acolo. Autoritățile statelor respective au avut cumva prerogative, chiar au prerogative să facă ordine, să intervină. Nu știu în ce măsură totuși a justificat intrarea în forță acolo. Golan aici, în termenul de ticălos, a fost statul român. Aici trebuie spus. Da. Aici, odată ajungi în momentul ăsta, aș vrea să punctăm foarte bine două lucruri și să ne întoarcem un pic la discuția, la ideile tale de adineauri și să stăruim un pic asupra lor. Pe de o parte, dacă te uiți un pic, există 3 generații în România la ora actuală, 3 mari generații. Sunt părinții noștri, formați în anii 70 și 80, suntem noi care am prins Revoluția, am fost acolo, mai mult sau mai puțin, la vârsta aceea fragedă, și sunt cei născuți imediat în anii 90 sau cel mult la mijlocul anilor 90, adică adolescenții de astăzi sau tinerii de astăzi. Sunt 3 generații și toate 3 practic sunt fracturate de acest moment 89. Pentru că cei născuți de după 89 și astăzi, care au un maxim de, iată, 24 de ani, reprezintă o altă lume. Ei practic au generat acest fenomen din duminica trecută și la alegerile prezidențiale. Sigur, au fost ajutați de această a doua generație, mulți dintre cei ca noi, deși aici generația noastră a fost ca influențatori. Influențatori, da. Pe de altă parte, există această ruptură între cea mai tânără generație de care vorbim, deci după 89, și generația care s-a format și s-a maturizat înainte de 89. Chiar și aici e o ruptură. E o ruptură foarte mare. Nu e diferență de 10 ani, poate. Nu. Exact. Dar în termeni sociologici e mare. Și e interesant că iarăși zona asta a lumii face o opinie separată și chiar interesantă pentru o analiză socioculturală, pentru că ecartul nu e atât de mare în spațiile Europei Occidentale, Atlantice, în Statele Unite. Adică, altfel spus, odată ce ai intrat pe un parcurs de universitar, fie el vocațional, profesional, fie academic, oamenii arată într-un anume fel. Dacă alegi să fii... Da, sunt niște tipare clare, niște pătrățele pe care societatea le hașurează foarte, foarte bine. La noi, într-adevăr, întrepătrunderile sunt mari. Asta a ajutat, eterogenitatea asta a ajutat enorm. Adu-ți aminte, dacă ne aducem cu toți aminte, de primul român care a votat la alegerile din 16. A fost un român din Noua Zeelandă, un clujan,
Și e interesantă fotografia pe Facebook, pentru că nu am Facebook, dar văd ce se întâmplă pe Facebook, e important să știu. Gestul lui are și o mică explicație acolo, un textuleț de ce a făcut asta, că vrea să se întoarcă, e limpede cu cine vota și de fapt cred a și spus-o. Și are un gest, televiziunea au blurat, însă arată degetul, le doigt de la justice, cum spun francezul. Degetul justiției i-a arătat acolo, exact un tip de mai în vârstă decât noi doi, dar cu un gest de post-adolescent. Ba chiar băiatul meu de 10 ani, cu siguranță că, de fapt nu știu că l-a apreciat, ci că îl face în mod constant, dacă trebuie să-și arate dezaprobarea pentru ceva. Deci iată că mie mi se pare chintesențial tipul ăsta, care a setat, domnul ăsta, care a setat cumva un cadru. Care a deschis ușa. Da. Deci un tip de 40 plus, care are un comportament cât toate generațiile astea. Adică le sintetizează pe un toate. golan diferit de totuși de generația asta, pentru că și-a asumat gestul. Poate că știi, există acest Occupy Wall Street, această poveste de frondă din underground venită din Statele Unite cu cei care au măștile acelea de Anonymous, de anonim. Sunt mulți anonimi plecați cumva din sfera cyberspace-ului din internet, mai nou au intrat și în zona de terorism. E bine, e cumva diferit. Asta, aici e o ușoară diferențiere. Sub imperiul anonimatului, pe Facebook, /social media, sau oricare altă comunicare pe internet, poți să spui, să faci, să-ți asumi o grămadă de chestii. Unii mai din zona noastră de vârstă și de educație își asumă gesturile astea. Aici cred că e esențial, e o linie subțire, dar există și diferențiază atitudinile. Apropo de aceste linii subțiri, aici un al doilea aspect pe care vreau să-l discutăm. Toate aceste trei zone, aceste trei generații, da? Cea dinainte de 89, cea din anii 90 și cealaltă că cei născuți de după 89, mi se pare că e o ruptură valorică. Valorile, normele sunt foarte diferite. Exemple simple, în autobuz, dacă călătorești cu autobuzul într-o săptămână de 5 ori, de 10 ori, îți dai foarte bine seama, e o doză de învrăjbire între tineri și bătrâni, între foarte tineri și maturi, da? Acum în sfera noastră, dar mai ales la limite, între tineri și bătrâni, atât dintr-o direcție cât și din cealaltă. De asemenea, sunt așa numitele, să zicem așa cu ghilimelele de rigoare, câteva instituții care sunt pe cale de dispariție. Instituția pardonului, instituția bătutului la ușă, da? Instituția și așteptatului. Și așteptatului. Instituția aruncării gunoiului la coș. Se pare că lumea de astăzi se inserează încet cu alte valori, cu alte norme, cu alte repere. Acum, remarca e extrem de potrivită pentru că trăim într-o lume a fast forward-ului. Pe repede înainte e fast food, fast sex, fast orice. Și asta n-are cum să nu afecteze și să adâncească clivajul între generații. Dacă adaugi la ingredientele acestei supe și capacitatea absolut lăudabilă a acestei generații pe care americanii o numesc millennials, cei născuți în jurul anilor 2000 cumva, sau la trecerea între milenii, gândesc mult mai repede, tactilitatea lor este deosebită. E limpede că și noi suntem desueți de multe ori și atunci pot apărea niște, să spunem, lost in translation, așa, să ne pierdem în diverse traduceri. Frumos film. Foarte frumos film, exact. Și problema evocată acolo e apropo de clivajul ăsta valoric. Însă asta sigur că n-ar știrbi cumva și din importanța pe care tinerii trebuie să o tinerii, în fine, cei mai, să spunem, la începutul vieții, importanța pe care trebuie să o acorde acelei elementare mixul ăla de politețe și respect. Pentru că e limpede că vei fi într-o zi și tu acolo. Dar, dincolo de asta, mi-am adus aminte, apropo de valori și instituții, aș aduce în discuție un exemplu probabil complet atipic pentru momentul ăsta, gruparea de la Constanța, Radu Mazăre. Ca să șocăm un pic, e și o grupare întreagă acolo. Acel Radu Mazăre, da, mai nou văd că are o altă stilistică și îi supără pe nu știu care, că nu știu ce mustăcioară. În fine, un histrionic.
un gen foarte cunoscut în actor România. politic, Un actor politic. la E propriu bine, și la oamenii ăștia au fost și sunt unii dintre ei. Întâmplarea face că făcând marină civilă și eu, la rândul meu, fiind un lider al studenților următor lor, pentru că au fost toți lideri ai studenților din tot întreg ecosistemul. Poate nu se mai vede, dar poate nu mai transpare lucrul ăsta, dar de la Nicușor Constantinescu până la Radu Mazăre și cam toți de pe lângă ei au fost cândva golani. Au fost golani. Corect. Și nu orice fel de golani. Au fost golani care cu arma în mână, pentru că erau și Academia Navală avea atunci un stagiu militar și a prins chiar în momentul stagiului, au apărat orașul de niște chestii pe care peste ani, din complet altă angulație, și numesc aici pe Larry Watts, istoricul american care scrie fabuloasa, uriașă la propriu, că este o cărămidă de carte și la figurat, carte Ferește-mă, Doamne, de prieteni, războiul nevăzut al României cu Uniunea Sovietică. Ei bine, Constanța era unul dintre punctele de acces în 1989 ale dezinformării și ale atacului informatic și cu trupe sovietic. Ce vedem în Ucraina acum urma să se întâmple și Odessa, urma să se întâmple la Constanța în 1989. Ei bine, acești nebuni au avut curaj să țină piept cu acestui tip de amenințare. Anii au trecut, ei acum au păstrat mentalul de golani, inclusiv după 2001, după 2001 venirea la putere în mod formal, după 2002 intrarea în PSD, au colportat tipul ăsta de atitudine, show business-ul, show-off-ul lui de tip Che Guevara, Suleiman Magnificu și alte magnifice chestiuni. Ceilalți s-au ocupat cu acapararea, trebuie spus și asta, capturarea cumva pentru binele orașului, spun ei, ăștia la alții, orașul spune nu, că ne sufocați pentru binele vostru, ne faceți un bine cu forța. Deci, transgresiunea asta a golanității, dacă putem să spunem așa, e foarte interesantă în cazul acestor oameni care au, repet, aceleași valori ca în 1989. Însă, plantate într-un alt cadru, ele devin toxice, devin vicioase, cel puțin la nivelul... Și neadaptate. Și neadaptate, da. Adică genul ăsta de gherilă marxistă dusă la vârf în momentul în care ești la guvernare, aparții unor instituții, începe să... Gherila e, prin definiție, marxistă, da, oriunde ar fi, în Statele Unite sau în Japonia. Da, gherila e marxistă. Deși, uite, cu titlul de informație, îmi spunea un coleg de la Masteratul de Științe Politice, un american, îmi spunea că la Pentagon a studiat tactici de gherilă a lui Vlad the Impaler. Ne spune cu siguranță ceva acest biet Vlad Țepeș, atât de nefericit confundat cu personajul Dracula, era în istorie un foarte bun gherilolog, ca să spunem, și un luptător de gherilă fabulos. Ei bine, tacticile lui de inserție în tabăra inamică, îmbrăcat într-un anume fel, vorbind limba inamicului, sunt studiate la una din cele mai înalte și prestigioase școli de strategie militară din lume. Apropo de suntem un spațiu de luat în seamă, dacă vrem, chiar dacă nu vrem, și în bine și în rău. Acum, aș vrea să punctăm câteva caracteristici acestei generații, acestor generații de care vorbim. Când vorbim de meseria de golan, vorbim pe de o parte de acei tineri care au schimbat lucrurile, sau cel puțin au fost în linia întâi când s-au schimbat lucrurile, și în fenomenele care s-au văzut, fenomenele vizibile ale Revoluției Române și multe altele din spatele cortinei, și în alte momente, și cu mineriadele. Deci vorbim de acești luptători, acești oameni care, prin elanul extraordinar al tinereții, s-au pus în față. Dar vorbim și de alt aspect al zonei acesteia de golani. Vorbim și de acei The Hooligans, care din Anglia până în alt colț al lumii se comportă oarecum la fel. Adică sunt ieșiți din tiparele socialului sau sunt la marginea socialului și ori îi pui într-un cadru și îi manevrezi și dau o forță uriașă, ori îi lași și distrug. Foarte... mă gândeam să amintesc asta, dar ai venit perfect la fileu. În comentariul meciului România-Danemarca,
amicalul, suntem amândoi microbiști, ne-am uitat. Unul dintre comentatorii ProTV sau TVR1 a amintit faptul că suporterii danezi sunt printre puținii hooligans care au trecut la conceptul de cooligans, adică sunt foarte cool. Nu mai distrug, beau, sunt niște tipi absolut, dar absolut ok. Cântă, dansează și fac tot ce ar face niște huligani cu agresivitatea specifică până la bătaie, până la a se bate sau a mânca bătaie. Apropo de conceptul de hooligans. Deci iată și aici o evoluție, să spunem. Întorcându-ne la ceea ce denumim huliganul clasic, și aici suporterii britanici sunt teribili, pe care, by the way, i-au calmat chemându-i la secție. Începutul anilor 90, grupurile cunoscute ca violente erau chemate și invitate la secția de poliție să vadă meciul acolo, alături de prietenilor. De ce da, încet, sigur, disperarea faptului că nu erau pe stadion a fost atât de mare, i-a calmat atât de mult încât vedem în Premier League nu mai există niciun fel de spațiu de departajare între stadion și, adică poți să te duci la meci cu fetițele, cu copiii, poți să te duci, adică e complet o schimbare de paradigmă, iată, Marea Britanie. Există diferența, dacă ne întoarcem însă la golanul, să spunem, de tip, iată, cei de la Cluj, care săptămânile trecute au în mod sistematic au chemat oamenii în stradă. Există oameni care au start up the fire, au pus paiele pe foc și au știut cum să le pună. Da? Ei însă n-au nimic în comun și trebuie bine precizat asta cu cei care au fost folosiți de uriașa mașină de propagandă, numim aici Antena 3, în spontanele mișcări de stradă al lui 2012, ianuarie. Când, într-adevăr, președintele Băsescu a făcut-o complet nefericită, a făcut un război personal cu Arafat, subsecretarul de stat Arafat, care în mentalul poporului nostru e arabul care a făcut smurdul. Și aici comportă niște lumini și umbre povestea asta, dar rămânem pe Arafat care a făcut ceva. Pe această scânteie destul de ușor de contained, de ținut în frâu, s-a ieșit în stradă, s-au distrus pe la Cocor, Hanul lui Manuc, ianuarie 2012, aici. E bine, galeriile celor mai importante echipe de fotbal din București au fost atunci în stradă. Nicio legătură cu ce se întâmpla la universitate, unde niște oameni erau sătui de guvernul Boc. În fine, se crease într-adevăr o mare tensiune în societate. Dar asta vreau să spun, că la niciun bulevard distanță, da, iată, Piața Unirii, zona acele Cocor, tipuri de golan, îi vedeai foarte clar, adică maniera de... E o poftă de sânge atavică, e o nebunie care vine din instinctele noastre tribale. Până la urmă, dezbrăcați de ceea ce suntem la nivel sociocultural. Rămânem aceiași oameni care ne împărțim femeile, mâncarea pentru supraviețuire. Spațiile, da. Și așa mai despre dominarea. Dominație, exact. Vreau să punctăm aici un aspect foarte, foarte important, pentru că tinerii, în special adolescenții sau primii 2-3 ani de tinerețe, există nu neapărat un handicap, i-aș spune, ci o sensibilitate. Cei prea tineri au această sensibilitate de a se înfierbânta repede în jurul unui ideal. Dacă le dozezi foarte bine provocarea și le conturezi foarte bine idealul și motivul pentru care energia lor vitală să explodeze, poți să-i manevrezi, cum ai spus și tu, fie dintr-o parte, fie din alta. Poate să fie manevrați fie de Antena 3, fie de cei de dreapta. Aici este o problemă, pentru că s-a văzut foarte mult și în aceste alegeri prezidențiale. Indiferent dacă a ieșit o persoană cu o minte mai simplă sau dacă riscam să iasă o persoană mai complexă, dar cu mai multe interese, cu semne de întrebare, ideea este că cei din diaspora, în special tineri, da, în special tineri și un pic trecuți poate de 30 de ani, au influențat foarte mult masele de aici.
și în special pe adolescenții cu drept de vot, deci la finalul adolescenței, și tinerii până în 25-27 de ani. Care n-ar fi ieșit altfel la vot. Care n-ar fi ieșit altfel la vot. Aproape- Impactul a fost foarte mare. Aproape 1,5 milion de oameni au ieșit la vot. Exact sub impactul ăsta, sub impactul diasporei, în jur de 1 milion, aproape de 1,5 milion. Aici este foarte interesant. Un tânăr nu percepe manipularea foarte clar. El, dacă îi spui, dacă e ca și cum lucrurile ar veni de la el, pentru el nici nu există manipulare. Da. Aici, cred că ar trebui să precizăm totuși, așa ca o mică precizare, nu ar fi existat acea manipulare de niciun fel din partea diasporei. Ea însăși, diaspora... Greșeala n-ar fi venit chiar din țară, de la modul în care guvernul maniera lor și iarăși de ce au crezut de la Corlățan la Ponta, care e un tip într-adevăr deosebit, adică vorbitor, în primul rând, dacă aplicăm doar filtrul limbilor străine vorbite, maniera cu care se raportează, importantă pentru mine personal, se raportează la mediul de business, la lumea ca un întreg, este complet alt film decât ce e PSD-ul în momentul ăsta. Te muți privirea către Dragnea și ai înțeles ce e în spate, din punctul meu de vedere, ce ar fi venit. Te uiți înapoi la Ponta și îți dai seama că e totuși un tip tânăr cu mare potențial. Și a fost interesant la Ponta că el, și cu ajutorul unor oameni din spate, dar a reușit să se desprindă de vechii dinozauri, bătrânii din anii 90. Care absolut. Acum a fost și ajutat. A fost și ajutat. De către DNA, de exemplu. Aici aș vrea să spun. Da. Când cineva îți face curățenie la tine în casă, nu poți decât să te bucuri. Și aici vreau să punctez, vreau să facem o paranteză și ne întoarcem, că rețin. Da, te rog. M-am întâlnit chiar cu o zi sau două înainte de alegeri cu un vechi prieten de-al meu, tânăr și el, poate, da, probabil că de vârsta mea, care mi-a spus, când vorbeam de faptul că Traian Băsescu n-a făcut decât să creeze atâta discordie în poporul ăsta, în societatea românească, atâta ură să verse aici, atâta dezbinare și luptă între diverse clase sociale, mi-a spus foarte degajat așa, eu nu văd asta. Eu văd că Traian Băsescu a făcut ordine și a băgat atâția la pușcărie. Am rămas un pic stupefiat. E adevărat că a băgat atâția la pușcărie, numai că nu și-a băgat niciunul dintre ei lui. Le-a băgat pe majoritatea, 99% dintre adversarii politici. Da, asta, influența lui Băsescu. Nu este, aceste arestări nu au fost în totalitate influența lui. Dar partea de influență e clar că este împotriva. Da. Ar fi, în fine, fratele lui. Da, asta e un alt subiect. Acolo e un pic alt subiect. Nuanțat. Ne întoarcem la cei mână în luptă. A fost, e adevărat, asta spuneam, au crezut atât de mult în melodia cântată în studiourile din Antena 3, cu furtul din 2009, cu întreaga nebunie care s-a produs acolo unde, într-adevăr, diaspora a decis președintele, dar încă o dată, poate atunci va trebui să regândim, să rediscutăm, să ne așezăm la diverse poiene a lui Iocan, ca să spun așa. Corect. Și fraților să ne gândim, sunt ăștia sau nu mai sunt cetățeni? E o discuție întreagă. Evident că eu sunt cu trup și suflet că atâta vreme cât ai această calitate de cetățean român, evident că poți să fii din atolul Mururoa până pe calota polară la nord, poți vota ca cetățean român pentru o chestiune legată de România. Asta e angulația mea, însă acolo ar trebui să ne ducem. Sunt sau nu sunt, au sau nu au dreptul, votează la care nu mai are taxe aici sau nu votează. În fine, întorcându-ne la bulgărele ăsta de avalanșă și mai degrabă mergând către atașamentul tânărului. Aici cred că într-adevăr e la toate nivelurile din societatea românească ar trebui să existe preocupare, pentru că s-a pierdut într-adevăr în ultimii ani și nu doar în România, dar aici poate că lucrurile sunt mai adânci, s-a pierdut atașamentul la valori al acestei generații în măsura în care nici noi, ar trebui să fie o formă generalizată de mea culpa, nu mai știm despre ce vorbim. Hai să spunem valoarea imuabilă care este banul. Care banul. Alte valori în afară de bani? Vorbim de job, da? Ce înseamnă succesul? Îți spuneam că mă uit destul de atent în zona antreprenorială și văd tineri antreprenori și aud, intervievez, discut, dialoghez, eu însumi țin diverse vorbiri publice alături de oameni care cu state vechi în antreprenoriat și care flutură acest truism, dar care e plin de adevăr, că dacă urmărești acestor tineri care pornesc la drum în business, dacă urmărești exclusiv banul ca și beneficiu, vei pierde.
Chiar pe termen scurt, nu lasă termen lung, nu intrăm într-o metafizică, nu, pe termen scurt pierzi. Există noțiuni foarte tehnice legate de cash flow, nu poți să urmărești, altfel spus, nu poți să iei din firmă, ca să spunem așa, ca să fie ție bine, să arăți status și succes, pentru că, evident, toate lucrurile vor arăta cu picioare de lut, se va prăbuși. Adică atașamentul la bani și la valorile materiale, care înseamnă job, succes, o viață împlinită, toate lucrurile astea sunt atât de nebuloase pentru noi, încât e limpede că sunt și pentru ei în momentul ăsta. Apropo de ce spuneai și foarte bine spus, capacitatea de a inflama. Să inflamezi pentru România, straniu, n-a mers mesajul mândru că sunt român. Întreaga imagologie a campaniei lui Ponta și în general, care altfel este perfect plauzibil. Este sigur minunat, că da. Nu? Da. Valorică în sine, deci dacă o iei și o gândești teoretic, este e absorbabilă la nivelul țării, la nivelul acestui spațiu. Am ocazia să dialoghez cu oameni cu tineri, mai ales cu tinere din străinătate, pe diverse proiecte media pe care le realizez și sunt la studii afară, în lumea occidentală, însă au ca fir roșu întoarcerea în ecosistemul românesc, pe diversele chestii vocaționale pe care le studiază. Adică există un brain drain, cum numesc americanii, se scurge inteligența noastră către vest, însă eu cel puțin detectez un moment de tip pașoptist, neopașoptist. Ăștia se întorc. Încet, încet se vor întoarce. De-aia și votul a fost de maniera asta. Au și spus-o explicit în diverse luări de poziție. Am votat ca să ne întoarcem într-o zi. Bine, trebuie să vă punctăm foarte clar că așa zis, sfera largă a manipulării de foarte multe categorii. Este odată manipularea serviciilor secrete care are un anumit aspect clar și bine teoretizat, dar este și acest tip al manipulării în sensul că idealul devine mult prea al tău, mult prea personal. La un moment dat se ții lucrurile mult prea personal și ajungi să consideri o mare victorie faptul că tu ai decis. Tu ai făcut diferența. Da, dacă ți-au spus-o pe toate căile, tu votezi, tu decizi. Da, și eu exact. simt. Chiar dacă după aceea te uiți bine și am zis, dar ce am făcut? Stai să vedem. N-am făcut cumva un dezastru. Da, sau în fine, nu știu gândul dezastru. Sau mă rog, există, adică nu neapărat alegerile astea, dar în general vorbim. Dar ai o frustrare, clar, adică omul providențial, suntem iarăși sub acest semn, din păcate. A venit neamțul, e nebunie, sunt atâția exegeți. Era bine dacă venea neamțul, da. Mare vorbă, am mai avea o emisiune de discutat despre cine a venit, de fapt. Corect. Se face un recurs întreg, iată, cu Casa Regală, foarte iute s-a legat asta. Acum, e adevărat că bietul rege acum și-a sărbătorit ăsta. Nu știu de ce, dar te opresc un pic și fac o paranteză. Domnul Iohannis îmi amintește foarte mult, nici pe departe de Carol I, mi-amintește de Carol al II-lea, care a fost un dezastru pentru acum 70 de ani. Apropo de, vezi, nuanța asta. Am mai auzit pe cineva, domnule, ca și Carol. Care Carol? Că avem niște nume, numere atașate numelui. Așa, întorcându-ne un pic la atașamentul de valori și la gradul ăsta de empowerment, care e foarte bun, e de sorgintă democrațiile liberale, nu de la Tocqueville încoace, de la tot ce ține de cadrul Americii în lume, înseamnă empowermentul cetățeanului, dar înseamnă cu totul altceva acolo față de la noi. Iarăși suntem sub semnul omului providențial pe de-o parte și tot din zona americană vine acum în minte o butadă absolut reală, am înțeleg. Ronald Reagan, la 2-3 luni după instalarea în funcția de președinte, într-un interviu Newsweek, trebuie să fi fost ceva mare, întrebat, dom'le, până la urmă, fundamental, ești un actor. Sigur, o să faci față cu brio din punctul ăsta de vedere, însă provocările sunt uriașe. Lumea asta bipolară, pe de o parte, pe de altă parte, valiza nucleară. Întrebarea a fost uriașă. Și răspunsul lui era și ce să spui de aici. E bine, actorul Ronald Reagan a găsit o formulare fabuloasă. Spune, soluția mea sau, în fine, e să nu mă iau prea în serios. Deci, da, degetul pe butonul, servieta nucleară, clash-urile din Marea Nordului, provocările sovieticilor, Afganistanul. Doamne, eu nu mă iau foarte în serios, de fapt, că sunt bigger sau greater than life. Iarăși o expresie din vremea administrației Reagan. Sau cel puțin atunci a făcut carieră. Da. Dan, în încheierea discuției noastre, vreau să punctăm un pic această
poate semi-obsesie sau chiar obsesie a noastră, în special a tinerilor, plecarea în Occident. Acolo e mai bine, acolo să mă realizez, acolo e pentru mine, acolo voi fi ceva, voi fi cineva, voi câștiga mulți bani. Această obsesie a emigrării în Occident, cât de fundată și fundamentală este ea între tinerii noștri? Fundamentală este. Fundamentală este. Dar este pentru că fondată? Vine și de la noi, vine de la părinții noștri. Suntem și cred că Balcanii, regiunea extinsă, partea asta de lume este fundamental în tracțiunea acestei idei și va mai fi poate pentru încă 50-60 de ani, poate nu, sper să nu fie 100, da. Adică cel puțin încă 2-3 cicluri generaționale. Aș face un pic o buclă cu titlul emisiunii: Meseria de golan în fișa postului în Occident nu intră pe nicăieri. Deci ceea ce au făcut românii la coadă, și s-a văzut la Paris din declarațiile, și eu personal am oameni care au fost acolo și care mi-au spus poate că declarația a fost o declarație nefericită a șefului jandarmeriei la primul tur. Apropo de România, care un pays de pubelă, țară de pubelă, care le dă totdeauna probleme. Dincolo de aceste declarații xenofobe, pentru că despre asta vorbim de multe ori în relația cu Franța instituțională, oamenii erau extrem de prietenoși și extrem de laudativi la adresa românilor care au stat ore în șir. E bine, ei nu o mai fac. Și, în general, protestele, atunci când francezul protestează pentru reducerea orelor de lucru, pentru niște chestii, golanul este o specie pe cale de dispariție, iar în Occident este o rară avis. Deci, altfel spus, pentru cei care sunt contondenți, care simt că, băi, trebuie spuse niște lucruri, să uite, așa este libertate, în ceea ce înseamnă lumea occidentală, nu are niciun fel de fundament în zona de expresie la nivelul străzii, la nivelul să-i spui șefului tău niște lucruri pentru că trebuie să le spui. Trebuie precizate asta, mai ales pentru o generație care crede eminamente că acolo, frate, poți să le spui pe bune. Este fix pe dos. Aici le spui pe bune. Corect. Aici unde codul muncii încă favorizează destul de mult angajatul și eu sunt departe să-i apăr pe angajatori foarte mult, încerc să am o poziție destul de echidistantă, însă aici unde poți să scuipi, să-l înjuri pe președintele țării sau pe nu știu care, sigur, cu niște rigori ale legii, dar încă se poate, meseria de golan se exercită, dacă cineva, desigur, vrea să se specializeze, România e spațiul potrivit. Cât despre fundamentarea în ceea ce privește opțiunile de carieră, să spunem așa, eu cred că e de tratat, cum spune englezul, case by case. Există, trebuie să o spunem, sistemul de medicină mai ales avansată, care, din păcate, nu permite anumite specializări la nivelul la care tinerii pot să o facă aici în România. Există însă domenii tot vocaționale, cum ingineria cu mare valoare adăugată în ITNC, unde lucrurile stau foarte bine. Adică depinde foarte mult de ce își dorește acel anume tânăr să facă în viață. Și ce poate să obțină. Și ce poate să obțină. Pentru că încet, leverage-ul ăsta, cum se numește în financiar bancar, a început să arate destul de bine în România și probabil în perioada imediat următoare, pe acest context de insecuritate de la frontierele noastre, pe acest context de strângerea relației strategice cu americanii, lucrurile o să arate și mai bine aici. Sigur că da. Este foarte interesant cum tinerii sunt atât de entuziasmați de spectrul Occidentului și nu văd că aici este un potențial uriaș. E adevărat, este haos, sunt interese, de ce nu mai multe ori dincolo de granițele noastre. Este o viață cu foarte multe lucruri neplăcute și murdară în aspectele ei, în amănuntele ei, dar aici există un potențial mare. Forța acestui popor este încă viu. Acest popor este încă viu și are un potențial mare. Deci haotic, sălbatic, dar are acest potențial. Da, sălbatic poate depinde. Uite, mă gândesc acum sălbăticia, dacă am face o paralelă, poate îți sunt cunoscute și telespectatorilor noștri maniera de organizare a unei grădini britanice sau gardening-ul la britanici față de grădinile extrem de precise, ordonate din zona franceză sau spaniolă, ca și școli de gândire. Grădina britanică este un haos controlat, o sălbăticie controlată. Da.
asta e România. Din punctul meu de vedere, nu m-aș simți mai bine în altă parte și asta e o pledoarie a mea. Însă, generația poate că e și un pic răsfățată, Alexandru, pentru că dacă noi în 90 și am validat asta de la rockstari până la politicieni cu care am discutat, când ai băut prima Coca-Cola? Deci asta e reperul, benchmark-ul. Știi? Unde și când? Majoritatea am făcut-o pe drumurile, pe un rast stațion de pe autostradă din Germania, unde nu se poate compara. Deci cea mai bună și de lux băutură la un restaurant bun și de lux din București nu poate concura cu acea Coca-Cola băută pe o margine de drum unde mașinile e în Occident. Da. Eu personal nici nu cred că eram în Austria, cred că eram spre Austria, adică n-aș putea să mai pun pe hartă. Eram departe de Occidentul așa cum e el. Ei bine, copiii noștri acum, ca să spunem așa, să fim paternaliști, este indiscutabil altceva. Adică nu există de la early adopters ca tehnologie, orice tip de telefon, de la haine, vestimentație, de toate tipurile, filme, suntem acolo, e același spațiu. Ce să-ți mai ofere Occidentul din punctul ăsta de vedere? Da, există, apropo de lucrurile acestea, copiii noștri și tinerii, eu știu, până în 12-15 ani, au apărut chiar schimbări metabolice, fizice, nu numai de gândire, de reacție la tehnologie. La nivelul danturii au apărut modificări, la nivelul anumitor amănunte ale corpului. Da, noile generații se transformă. Sper că în bine, adică nu știu... Nu. Dincolo de bine și de rău. Dincolo, am înțeles. Da. Deci meseria de golan și exercițiu. Da. Dincolo de bine. Meseria de golan, până la urmă, cred că asta e una din concluziile posibile ale ediției acesteia. Meseria de golan este dincolo de bine și de rău. Dan, îți mulțumesc foarte mult pentru prezența ta în emisiune. Mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație. Vă mulțumesc și vouă, dragii mei, că ați fost prezenți și ne-ați urmărit și vă doresc în continuare o seară frumoasă. Numai bine!